making a classic. That old school feel with the new school slang, and my flow still tight when I'm about to get loose. Making a classic. That old school feel with the new school slang, and my flow still tight when I'm about to get loose. Spiritare, tată, și se cere un strop de demență. Jocul ăsta trebuie să dau tot, să trec de concurență. Anii ăștia m-au călit să pot să merg înainte convins că orice s-ar întâmpla mi-am realizat un vis. Și fac tot asta deja de 4 ani. Creez, scriu și când lucrez, să fac bani, să progresez, că ăștia vor calitate. Pe bani puțin nu se poate. Vreau să îți aduci aminte de numele meu, că restul sunt uitat. Și am făcut de toate, am dat tot ce am mai bun. Pe scenă m-am simțit ca cel mai bun taifun, liber că pot să exprim tot ce gândesc. Sincer, și când aud cum mă strigă, încep să zâmbesc. Ridic o mână sus pentru mine, una pentru voi, voi una sus pentru artă, una pentru noi. Ascultătorii îmi dau putere să fac asta din nou. Nu vreau like-uri, vizionări, doar prezența lor la show. Sus pentru voi, o mână sus pentru voi, o mână sus pentru artă, până pe lumea cealaltă. O mână sus pentru noi, o mână sus pentru voi, o mână sus pentru artă, până pe lumea cealaltă. Finalii se duc, combin stilul, te duc să vezi show-ul și fug, să scriu texte, să rup, m-am beat-ul, că vreau la show să pot să dau tot și cer gălăgie, că altceva n-am ce să iau. Fac artă sub formă de muzică, aluzie, să poți să îmi zici artist și prin concluzie nu fac confuzie. Eu creez texte, cânt și pictez, doar cuvinte în armonie pe un beat și registrez. Și fac asta pe bune, lasă-mi vocea să tune, că pun pe fiecare track dedicații și pasiune. Și punem concurența pe jar, dar coaie lasă-i să frigă, că sunt dați la o parte și mulțimea strigă. Ridic o mână sus pentru mine, una pentru voi, voi una sus pentru artă, una pentru noi. Ascultătorii îmi dau putere să fac asta din nou. Nu vreau like-uri, doar prezența lor la show. O mână sus pentru noi, o mână sus pentru voi, o mână sus pentru artă, până pe lumea cealaltă. O mână sus pentru noi, o mână sus pentru voi, o mână sus pentru artă, până pe lumea cealaltă. You're listening to Roy Audio Tunes. Making a classic. That old school feel with the new school slang, and my flow still tight when I'm about to get loose. Making a classic. That old school.